Hai cu strălucirea. Când e necesar să pleci, pleacă. Când e necesar să rămâi, rămâi. Dar cel mai important e să rămâi în locul acela în care îți spune exact ce să faci, când să faci. Avem anumite momente când, sau în anumite situații în care simțim să facem un lucru și nu-l facem. Nu-l facem pentru că am deranjat pe cineva sau am putea să îl facem să se simtă într-un fel sau acea persoană ne-ar judeca sau ar interpreta atitudinea noastră. Ce e de făcut în cazul ăsta? Exact. Să o faci cu mai multă încredere. Să o faci cu mai multă încredere pentru că în acel moment instinctul tău îți spune clar, îți spune din start, just fucking do it. În momentul în care tu nu faci chestia aia pentru că vrei să satisfaci, să zic așa, să satisfaci cealaltă persoană sau respectiva situație, atunci te sabotezi. Și când te sabotezi, te duci în alte frecvențe unde îți blochezi, să zic așa, intuiția. Intuiția iar îți spune, pleacă, du-te, ce mai stai? Tu nu te încăpățânezi. Nu, lasă. În astfel de situații se adună o emoție și încă o emoție. Se adună și încă o emoție. Și iar îți spune intuiția și corpul iar îți dă semnale. Pleacă. Cu cât aștepți mai mult, cu atât se naște acel monstru în interior, care la un moment dat începe să explodeze, pentru că nu mai poate să suporte, nu mai poate să stea. Și s-ar putea să o faci asupra unui prieten, s-ar putea să o faci asupra unei situații sau asupra unei persoane. Pentru că atunci când te sabotezi, te rănești. Iar când te rănești, începi să rănești. Și în jurul tău. Automat. Deci asta e garantat. Când te rănești, rănești în jurul tău. Când te bucuri în ființă, bucuri în jurul tău. Totul se raportează la relația ta cu tine însuți. Așa că dacă acum ești într-o casă, într-o situație, într-un job, oriunde ai fi acum în momentul ăsta, dacă intuiția ta îți spune go, nu mai e timp de pierdut, ar fi bine să o asculți pentru a putea fi în mai mult aliniere cu ființa ta, pentru a putea fi mai mult în aliniere cu sinele tău înalt. Tu alegi pe cine vrei să întruchipezi în funcție de ce alegi în fiecare secundă, în fiecare moment. Să avem o seară înaltă, aliniată și nu uita, vezi ce zice instinctul și ai încredere în el. Lasă-l la conducere. Nu contează. Nu contează părerile din jur. Nu contează cine înțelege, cine nu. Contează că tu ai fost fidel inimii tale. Este lună plină în seara aceasta, parcă, așa că să ne eliberăm de ceea ce nu ne servește și să rămânem în fidelitatea inimii noastre și în fidelitatea adevărului nostru interior. Și așa să ne ajute cerul, așa să ne ajute înaltul și așa să ne fie viața în aliniere cu ceea ce suntem cu adevărat. Și să întâlnim și oameni care să reflecte acest interior al nostru. Seară înaltă, binecuvântată și pleacă când este de plecat, rămâi când este de rămas. Continuă să strălucești în continuare.